atenția opiniei publice de la adevărat. Vezi, asta e chestia, că Mălin Bot o face pe Diana Șoșoacă, mama noastră a României, necrofagă și că comunistă, că stricată, că nu știu ce, minciunile lor inventate. Da, eu sunt Dan, da, eu sunt Dan și vreau să vă spun adevărul, da, da. Și eu vă spun adevărul pe față, vă scot adevărul. Că Diana Șoșoacă nu merge ca să fure, merge ca să spună că carantina este pericol. Ăștia au murit la Matei Balș, domnul Raed Arafat a dat foc la spital. Și au murit trupuri. Sau zice că au murit, nu se știe, poate așa a zis că au murit 5 oameni, poate că nu este real, poate este fals. Eu zic să vă uitați mult mai atenți și să analizați, să nu vă mai luați după domnul Cristian Tudor Popescu, pedofilul ăla cu fetițe mici, ziarist independent pe nevoia sărăcie, că n-are cum. Nici Mălin Botul ăsta pe nevoia și sărăcia lui nu este jurnalist independent, n-are cum. Ca să fie jurnalist independent, trebuie să demonstrezi că nu ești implicat în oculta mondială, dar este implicat. Și atunci, ce facem? Problemă. Nu mai reau ideile pe care le-am enumerat. Da? Dacă chiar era